Dacă ești în căutarea unei oportunități de a câștiga un venit în plus, stai până la finalul acestui video. Bună, mă numesc Gabriela și activez în compania LiveGood. Cu ce se ocupă această companie? LiveGood este un club de sănătate și de nutriție pe bază de abonament, care își ajută membrii cu achiziționarea de produse de sănătate la cea mai bună calitate, dar la prețul de producător. Și bineînțeles, un venit în plus și posibilitatea de a-ți crea propriul tău business. Cum poți face bani cu LiveGood? Ai 3 posibilități. Prima posibilitate este aceea de a vinde produsele. De aici vei avea un profit de 50 până la 75% din diferența între prețul de membru și prețul de client. De asemenea, vei avea și un extra bonus de influencer dacă vei fi un foarte bun vânzător. A doua posibilitate este crearea propriei rețele. Aveți posibilitatea să vă creați propria echipă și să câștigați super bonusuri. Bonusul de start rapid. Ce înseamnă asta? La fiecare înscriere a unei persoane în echipa ta, vei primi $25 câștig. Al doilea bonus și cel mai important este bonusul de matching sau de potrivire. Pentru fiecare membru înscris de tine, vei primi 50% din tot ceea ce el va câștiga în matricea sa. Adică dacă un înscris personal are un venit lunar de $1000, tu vei primi $500. Imaginează-ți dacă ai avea 10 înscriși proprii cu venituri lunare similare. Bonusul din matrice. Fiecare persoană care devine membru LiveGood va fi plasată într-o matrice globală. Fiecare persoană își va urma sponsorul său. Pentru fiecare om pe care tu îl vei avea în matricea ta, fie înscris de tine personal, fie primit prin metoda spillover, tu vei genera un venit de $0,25. Însă în momentul în care matricea ta va fi plină, tu vei genera un venit lunar pasiv de $2047 și chiar dacă tu nu reușești să înscrii sau să vinzi un produs. Asta se poate întâmpla în câteva luni, un an sau poate mai mult, în funcție de implicarea fiecăruia. Unul dintre cele mai mari bonusuri este bonusul de diamant, și anume 2% din tot ce va câștiga compania la nivel global, fie din vânzări, fie din abonamente. Iar pe lângă toate astea, în momentul în care vei ajunge coroana diamant, ți se va mai adăuga 0,5%. Pe lângă toate acestea, ai și a treia variantă de câștig, să o iei ca pe o investiție de lungă durată și să aștepți doar venitul pasiv din matricea ta. Însă noi nu încurajăm așa ceva. Compania îți oferă 3 linkuri personalizate, iar tu vei avea tot suportul material și tot ce vei avea nevoie pentru a-ți începe propriul tău business. Compania nu te obligă să renunți la celelalte companii cu care lucrezi și, de asemenea, dacă nu vei fi mulțumit de tot ceea ce ți se oferă în LiveGood, poți renunța în orice moment. Cât mă costă și ce trebuie să fac pentru a deveni un membru afiliat LiveGood? Va trebui să plătești o taxă unică de afiliere în valoare de $40 și un abonament lunar de $9,95. După părerea mea, este o investiție foarte mică pentru tot ceea ce poți câștiga cu LiveGood. Cu doar 2 persoane înscrise, investiția ta va fi recuperată imediat. Asta este tot ceea ce trebuie să faci. Să rămâi membru activ prin plătirea acestui abonament lunar. Dacă ți s-a părut interesant tot ceea ce tocmai ți-am prezentat și vrei să faci parte din echipa mea, lasă un comentariu cu interesat, iar eu te voi contacta în privat. Hai în echipa mea și hai să facem bani împreună!